Aproximativ 40 de fermieri din județul Mehedin s-au alăturat protestelor declanșate la nivel de țară, nemulțumiți de creșterea taxelor și a prețurilor RCA. Agricultorii din județul nostru au pornit spre Vama Calafat și s-au alăturat fermierilor din județul Dolj pentru protestul care a avut loc în punctul Vamal. Proteste au fost și în Mehedin, unde transportatorii au fost cei care au ieșit în stradă. Aceste imagini au fost surprinse la Vama Calafat, unde s-au strâns peste 500 de fermieri. Creșterea taxelor, majorarea nejustificată a prețurilor RCA, dar și timpul lung pierdut în vâm sunt printre nemulțumirile protestatarilor. Parte dintre aceste revendicări sunt și pe lista transportatorilor din județul nostru, care de asemenea, în această după-amiază, au organizat un protest care s-a desfășurat pe DN6 și pe centura orașului. Facem transport pe tur-retur, relația România-Polonia, suntem sătui de cozile din vâm, de drumurile proaste pe care le avem în România, de taxe peste taxe, de asigurările care cresc pe zi ce trece, nu ne mai putem ține afacerile pe linia de plutire. Toate scumpirile astea nu mai putem rezista, nu mai putem supraviețui. Cât au crescut costurile? S-au dublat, s-au triplat. Mergem până unde se poate, în așa fel încât să putem să obținem taxe mai mici, să scadă RCA-urile, pentru că ne îngroapă de vii. Guvernul român își bate joc de propria noastră țară și nu acceptăm. Mergem până la București, mergem până unde să dăm jos acest guvern corupt, slab și care ne îngroapă în datorii. Acțiunile de protest declanșate la nivel de țară de transportatori și agricultori par să iau amploare din ce în ce mai mare.